Bună tuturor și bine ați venit sau revenit pe canalul meu. Astăzi vă voi povesti despre cum am organizat eu un baby shower pentru sora mea și de ce lucruri am ținut cont. Iar apoi vă voi spune și vouă cam de ce lucruri ar trebui să țineți cont, să vă faceți o idee. Ce este un baby shower? Să vă spun ce este un baby shower. Este un eveniment, o petrecere organizată pentru viitoarea mămică. La acest eveniment de obicei participă doar fete și femei, însă în funcție de ceea ce dorește organizatorul sau persoanele care organizează, pot participa chiar și soții și copiii invitatelor sau chiar mămicii. Chiar la început am făcut un grup pe WhatsApp cu două dintre prietenele mele pentru a organiza împreună cu ele și nu a cădea toată toată organizarea pe umerii mei. Am făcut acest grup cu cele două ca să mă pot consulta și să hotărâm împreună toate lucrurile necesare. Apoi am făcut o listă cu ceea ce am nevoie să organizez. Pe lista respectivă am trecut invitații, data în care voi ține evenimentul, locația, bănuții care trebuie să adunăm, cadourile, mâncarea, tema și culorile pentru decor și îmbrăcămintea. Aceste lucruri m-am hotărât eu ca să le organizez. Am început cu primele, cu invitații. M-am gândit care ar putea fi persoanele posibile invitate. Am contactat persoanele respective, nu au fost foarte multe. Am ținut cont și de pandemie și să nu fie prea mult și pentru mămică și pentru noi. Astfel am contactat fiecare posibil invitat în privat și am întrebat dacă vor să participe la un astfel de eveniment. Cele care au răspuns pozitiv le-am adăugat într-un grup tot pe WhatsApp pentru a comunica mai ușor alte detalii organizatorice. Între timp, cu cele două prietene ale mele, am stabilit data în care să fie evenimentul. Am ținut cont să fie cam cu o lună jumătate înainte de termenul pe care îl are mămica, pentru a nu fi și ei prea incomod să vină să stea la un astfel de eveniment. Am pus totuși două date posibile, ca să vedem și cu restul fetelor, care data le e mai potrivită, ca să poată să vină. Locația, ne-am gândit și la două locații. Una ar fi fost în aer liber, una în interior și am zis că asta hotărâm înainte cu o săptămână de eveniment, să vedem cam cum va fi vremea și în funcție de asta putem să stabilim exact locația. În legătură cu banii, de obicei invitatele pun bani pentru cadouri, trimit organizatorului bani pentru cadouri. De data aceasta am stabilit ca să nu fie o anumită sumă pentru cadouri, am lăsat să aleagă fiecare invitată ce sumă să pună pentru cadouri. Astfel au fost sume diferite, fiecare a pus cât a considerat că e ok, cât a putut, asta a ținut de fiecare. Însă am stabilit o dată până la care se pot trimite banii, ca să avem timp pentru a comanda cadouri și pentru a le cumpăra. Apoi cadourile le-am cumpărat câteva mai devreme, câteva destul de târziu, chiar cu o săptămână înainte de eveniment. Cele mai multe le-am comandat de pe net și am încercat să facem comanda de pe același site ca să nu plătim transportul de prea multe ori. În funcție de lista pe care o aveam, am făcut o comandă de pe un singur site, le-am căutat acolo și ne-am ales ce ne-a plăcut și ni s-a părut potrivit pentru mămică și pentru bebe. Mâncarea pe care am servit-o la eveniment, de asemenea am hotărât-o doar cu o săptămână înainte, pentru ca fiecare să-și aleagă ce poate să aducă, ce poate să cumpere și aici am stabilit ce anume ar trebui să aducă și ce cantitate.
ca să nu fie risipă și să aruncăm sau să rămână prea mult. Tema și culorile pentru decor le-am ales din timp. M-au influențat în alegerea temei și culorii pe care am ales-o. Un set pe care l-am găsit la Pepco, un set de tacâmuri cu farfurii de unică folosință, pahare și paie. Și pentru a nu mă complica după aia mai târziu să caut eu, nu știu, toate lucrurile astea și să fie totul să se potrivească una cu alta, am zis că mai bine iau setul respectiv și toate se potrivesc una cu alta și o să alegem decorul, baloanele și restul decorului în funcție de acest set. Setul conținea culorile verde, un pic de auriu, tacâmurile erau din lemn, culoare natur de lemn și paiele erau alb cu verde. Bun, și cea mai hotărât eu a fost îmbrăcămintea. M-am gândit ca să nu arătăm ca și un papagal cu toate. Am hotărât ca fiecare să poarte în partea de jos blugi, culoare albastră, culoare normală de blugi și sus alb. Și așa am fost îmbrăcate și toate într-o temă. Iar mica a fost îmbrăcată într-o rochiță maro și a ieșit în evidență față de noi restul care am fost îmbrăcate la fel. În alegerea cadourilor am ținut cont de o listă pe care o avea mămica cu necesitățile pentru bebe. Fiind și eu însărcinată, cumva făceam schimb de liste cu fiecare ce avea nevoie și astfel am făcut rost de lista ei de ceea ce avea ea nevoie și am încercat prin acest eveniment și această petrecere să îi acoperim cât de cât lista, să nu mai aibă prea multă cheltuială. I-am cumpărat o muselină, o păturică din aceea muselină, care este potrivită și vara și iarna. Un marsupiu. I-am cumpărat un marsupiu ergonomic de la Mănduca. I-am cumpărat de asemenea o cădiță pentru baie și care avea inclus și cadru pentru a-i fi mai ușor să spele pe bebe. I-am cumpărat un set de îngrijire pentru bebe, din acela cu perie, piaptă, nunghieră, forfecuță, avea și termometru și cred că avea și pilă pentru unghii, pentru bebe. Așa, i-am mai cumpărat o pompă de muz, i-am mai cumpărat o salteluță pentru un fășat, avea nevoie și de una din aceasta. Am cumpărat un aspirator nazal Batista bebelușului, tampoane pentru sâni, o cremă pentru sâni, pentru rană la sâni, lanolină. Eu am folosit la primul copil și mi-a fost foarte de folos. Așa, am mai cumpărat un baby nest, cuib din acela în care îl culci pe bebeluș și cât de cât e în siguranță să nu cadă jos din pat. Și am mai dat niște hăinițe pentru bebe, peche de papucei și cam atât, cred. Nu mai știu exact ce am mai cumpărat. Bineînțeles că atunci când cumpărați cadourile trebuie să vă încadrați în suma de bani pe care ați primit-o de la invitate. Și în funcție de suma pe care o aveți la dispoziție puteți alege mai mult sau mai puține cadouri. Așa, iar ce am mai vrut să vă povestesc este ce am hotărât pentru mâncare. Am hotărât noi, eu și cu aceste două prietene, am hotărât exact ce să se servească și ce să se aducă, ca să nu se aducă numai un anumit fel, nu știu, să avem din toate acoperit cât de cât. Și vreau să vă citesc și asta. Noi am fost un grup cam de 13 persoane și ceea ce am hotărât noi ca să servim și să avem acolo a fost așa, a fost limonadă, pentru că este perioada aceasta din an în care limonada se servește destul de mult și le place la toată lumea și am hotărât ca pentru limonade să se
ocupe 2 persoane, sucuri în sticle de 2 litri, 4 sticle și tot 2 persoane să se ocupe de aceste lucruri. Hotărât să se aducă fructe. Aici ne-am gândit mai bine, cum am mai organizat evenimente ori bridal shower, ori baby shower. Am observat că la fructe și la legume se aduc banane și mere și nu prea le servește nimeni și rămân. Și atunci am hotărât ca să se aducă căpșuni, fiind și sezon de căpșuni, struguri, caise, nectarine, chestii care se pot servi, nu știu, lua la mână, și căpșuni și struguri cam toată lumea mănâncă de fiecare dată, iar de fructe se ocupe 2 persoane. Bineînțeles că aveam nevoie de un tort, de care s-a ocupat o persoană, snack-uri din acelea sărate, grisine, chipsuri, sticks-uri, alune sau chestii de genul, să se ocupe o persoană. Fiecare să aibă în vedere, bineînțeles, că suntem 13 persoane numai în total, deci să nu aducă cantitate mare. Dulciuri, ciocolată, bombonele, jeleuri, chestii de genul, tot o persoană. Iar ce am mai hotărât noi și ne-a ieșit foarte bine și am fost foarte mulțumite de această decizie, a fost ca în loc de aperitive să avem sandwich-uri. De obicei, la astfel de evenimente se făceau aperitive, platouri cu aperitive și la unul dintre evenimente, ocupându-mă chiar eu de un platou de aperitiv, am observat că mi-a foarte mult să fac șnițele, să faci chepteluțe, să tai, nu știu, în diferite forme anumite chestii, să le aranjez pe platou, plus că era și un cost destul de mare. Așa că am hotărât ca de data aceasta să facem sandwich-uri. Am găsit o imagine din care ne-am inspirat de pe Pinterest, arăta foarte drăguț și mi s-a părut că nu ar fi nici atât de costisitor. Iar ca rezultat, după ce am avut evenimentul, am realizat că așa de bine a prins și, nu știu, poate vă inspiră și pe voi când organizați să nu vă obosiți prea tare cu aperitive sau chestii de genul și să faceți sandwich-uri. Așa, deci în loc de aperitive am hotărât ca să fie sandwich-uri, iar pe lângă, ca să nu fie numai carne sau ca și așa, o salată de care s-a ocupat o persoană. A fost doar cu salată fără pui sau ceva carne, doar ceva ca să completeze cumva sandwich-urile, și frigărui cu roșii, mozzarella, măslină și cred că cam atât aveau pe ele, care tot așa să completeze cumva sandwich-urile, dar au fost mult mai ușor și puțin de preparat decât ar fi fost, nu știu, platouri de aperitive. Iar pe listă mai aveam trecut și muffins de care se ocupe persoană. Și așa le-am repartizat fiecare lucru de care am fi avut nevoie să servim. Am avut din toate categoriile, putea să servească toată lumea și fiecare a avut o responsabilitate, ce să aducă sau ce să pregătească. Și majoritatea și-au ales, numai câteva le-am distribuit noi. La sfârșit tot au rămas lucruri de mâncat, dar nu au rămas atât de mult și nu au fost risipă. O recapitulare, deci de ce ar trebui să țineți și voi cont dacă vreți să organizați un astfel de eveniment, sunt următoarele lucruri. În primul rând, de data evenimentului, și trebuie să aveți în vedere ca să fie acesta cu cel puțin o lună jumate, 2 luni înainte de nașterea bebelușului, pentru ca mămica să fie într-o condiție destul de bună, nu știu, încă e posibil să nu-și fi cumpărat anumite lucruri pentru bebe și pentru ea. E foarte important că atunci când alegeți data să vorbiți, bineînțeles, și cu soțul mămicii, viitoare mămici, ca să vedeți dacă sunt disponibili în data respectivă și oricum trebuie să colaborați cu el, să vedeți cum o aduceți la locație
astfel încât să nu se prindă că este o surpriză și să fie surprinsă de ceea ce ați organizat. Deci trebuie să alegeți data evenimentului, locația unde să țineți, afară, înăuntru, în funcție de vreme, în funcție de anotimp, bănuții care îi adunați, până în ce dată îi adunați, trebuie să vă lăsați cel puțin 3 săptămâni la dispoziție ca să puteți să alegeți cadourile, să le comandați din timp și să fiți mulțumite. Invitații care vor fi prezenți la eveniment. Aici țineți cont, puteți să țineți cont de prietenele pe care le are mămica, cumnate, surori, poate chiar mama dânsei și soacra, cum hotărâți fiecare, foste colegi de liceu, foste colegi de facultate, colegi de serviciu. Invitați persoane care credeți și știți că sunt cât de cât apropiate de ea. De asemenea, trebuie să hotărâți ce cadouri cumpărați. Aici vedeți în funcție de ce are nevoie, o mai trageți de limbă pe mămică, de ce mai are nevoie, ce credeți că trebuie să-i cumpărați. Idei sunt multe. Și un sfat aș vrea să vă dau aici, dacă cumva alegeți să cumpărați hăinuțe de bebe, trebuie să țineți cont de mărimea hăinuțelor, încât să se potrivească cu bebelușul și anotimpul. Dacă vreți să faceți un anumit decor, puteți căuta pe Pinterest, sunt multe idei. Puteți ține cont în alegerea decorului chiar și de sexul bebelușului, dacă este fetiță sau băiat, și vă puteți orienta pe anumite culori. Trebuie să țineți cont de mâncarea pe care o aduceți la eveniment și fiecare persoană să fie responsabilizată să aducă o chestie. Și dacă vreți să țineți cont și de asemenea și de îmbrăcămintea pe care o să purtați fiecare. Ce ar mai trebui să aveți în vedere este cum va fi îmbrăcată mămica. Dacă vreți să o îmbrăcați într-un anumit fel, dar noi am avut în vedere și acest aspect și am dus eu o rochiță. Cam acestea ar fi lucrurile de care trebuie să țineți cont.